Atât! Hai, Florin! Hai, nimic! Ce drag schema? Atât trebuia și stopul meu ăsta? Hai, dracu, gazat. Hai, Florin, cap. Pe linie. Hai. Hai, apropiați-vă. Nu-i muzică, nu? Atât, hai. Gata, pot să opresc. Păi? Nu mai am chef. Mergeți la locom. Ce? Mergeți la locom. Unde? Eu pus pe stradă, dar de băut și gata. Da? Da. Păi de la cât e la noi? De la 11, 12 a fost. Eu să mă vezi când dă cu capul. Cred că au plecat acasă, că ultima oară eu am venit cu Cristian și cu Șușu la teren și eu am rămas pe stradă.